Luna plină din data de 3 martie apare în semnul Fecioarei. O lună plină în Fecioară înseamnă claritate. O claritate care poate să doară, dar care te eliberează. Și mai e ceva. Aceeași zi aduce și o eclipsă totală de lună undeva pe glob. Va fi vizibilă în principal deasupra regiunilor din jurul Oceanului Pacific, Australia, Noua Zeelandă și Asia de Est, inclusiv Japonia și coasta de est a Chinei, așa numita lună sângerie. Chiar dacă din România nu o vedem pe cer, simbolul rămâne puternic. Un disc luminos care intră în umbră, ca și cum universul îți spune fără vorbe, uită-te la ce ai ascuns de tine. Poate te întrebi, de ce simt asta acum? De ce mă apasă tocmai zilele astea? Pentru că luna plină apasă pe subconștient, pe lucrurile pe care le-ai pus frumos într-un colț și le-ai acoperit cu mă descurc. În fiecare lună există o clipă în care cerul îți pune oglinda în față. Lună plină. E un rit vechi, un puls, iar luna aceasta plină este cunoscută în tradițiile populare ca luna caldă, luna care anunță trezirea pământului, începutul mișcării, începutul vieții care iese din îngheț. Și aici e prima întrebare care te apasă, chiar dacă nu o rostești. Ce parte din tine a rămas înghețată prea mult timp? Fecioara e semnul care iubește ordinea, sensul, detaliul, dar când energia ei se intensifică, ea nu te mai lasă să te minți. Îți arată exact unde te-ai pierdut în haos, unde ai lăsat lucrurile pe mai târziu, unde ai spus sunt bine când de fapt ai fost obosit. În astrologie, luna plină vorbește despre încheieri, despre apogeu, despre gata, ajunge, iar Fecioara spune exact aici trebuie să pui punct. Nu în dramă, nu în scandal, ci în detaliul mic care te macină zilnic. Știi care e cel mai periculos tip de oboseală? Nu aceea care vine după multă muncă, ci aceea care vine după multă amânare. Așa că imaginează-ți că sufletul tău e o cameră. Ai adunat haine, gânduri, frici, las că trece. Nu contează. Luna plină în Fecioară îți aprinde lumina și îți pune în mână o listă scurtă. Nu o listă care te judecă, o listă care te salvează. Și poate te recunoști în asta. Ai o zi obișnuită. Te trezești, îți faci cafeaua, îți vezi de treabă. Și totuși, între două notificări, apare gândul acela mic, dar greu. Nu mai pot așa. Ăla e semnul că ai ajuns la apogeu, la punctul în care sufletul tău spune, ajunge. Spre final îți voi spune cele 3 întrebări ale lunii pline. Dacă răspunzi sincer, ai șanse reale să simți că se reașează ceva în tine, chiar din martie. Energia Fecioarei se leagă de corpul tău, rutina ta, sănătatea ta de zi cu zi, munca ta, disciplina, micile alegeri repetate și, foarte important, perfecționismul. Mulți oameni simt acum că nu mai au răbdare cu jumătăți de măsură, că vor să pună regulă în relații, că vor să își repare viața din detalii. Somn, bani, program, ordine. Dar atenție! Fecioara are și o capcană. Când e speriată, devine critică. Cu sine, cu alții, cu tot. Și încă ceva, dacă ai impresia că nu ești făcut pentru rutină, luna asta te contrazice frumos. Rutina nu e o închisoare. Rutina e felul în care îți arăți iubire când nimeni nu te vede. 3 lucruri simple pe care le poți face în seara asta ca să prinzi energia. În primul rând, fă o curățenie mică, un sertar, un colț, un telefon plin de mesaje vechi. În al doilea rând, alege un obicei mic, 10 minute de mers pe jos, 10 minute de exerciții fizice, 10 minute de scris. În al treilea rând, spune un adevăr, unul singur, un adevăr care te eliberează. Un exercițiu rapid, chiar acum, inspiră adânc și spuneți încet, azi nu mai negociez cu lucrurile care mă fac mic. Și încă ceva important, mai ales dacă ești genul care simte intens. Eclipsa din aceeași zi adaugă un strat de revelație. În simbolistica astrologică, eclipsele nu sunt despre confort.
sunt despre adevăr, despre lucruri care nu mai pot fi împinse sub preș. Poate în jurul acestei date observi, te enervezi mai repede, că îți vine să plângi fără motiv logic, că te uiți la viața ta și simți că nu mai poți continua pe pilot automat. Dacă ești acolo, respiră. Nu ești prea sensibil, ești doar treaz. 3 semne că luna plină în Fecioară te atinge fix unde trebuie. 1. Te irită dezordinea în casă sau în oameni. 2. Îți dai seama că ai nevoie de rutină, nu de încă un restart. 3. Simți nevoia să spui gata la ceva ce te tocește zilnic. În următoarele 48 de ore din jurul lunii pline, fii atent la semnele mici. O frază pe care o auzi întâmplător și te lovește, un gând care revine iar și iar, o oboseală care îți cere să te oprești, o dorință simplă. Vreau liniște. Nu le ignora. Fecioara lucrează cu detaliul. Și uneori detaliul e exact mesajul. Dacă simți că mintea îți aleargă, fă asta. Pune palma pe piept și spune, sunt aici. E banal, dar corpul înțelege imediat. Și când corpul se liniștește, și viața se așează. Acum trecem la partea care te interesează cel mai mult, impactul asupra zodiilor, și rămâi până la final, fiindcă la final îți spun și cele 3 întrebări cheie, plus un mini-ritual de 3 minute. Berbec. Luna asta îți aprinde zona minții și a grijilor ascunse. Dacă ești obosit, nu te speria de nevoia de retragere. Fă ordine în orele de somn și în programul zilnic. Un nu spus clar te vindecă. Taur. Pentru tine, curățenia e în cercul de oameni și proiecte. Cine îți dă energie și cine doar îți cere. Luna plină în Fecioară îți cere să alegi cu cine crești și cu cine te oprești. Gemeni. Te atinge în zona familiei și a fundației, ai nevoie de stabilitate simplă. O discuție calmă, o reorganizare a casei, o graniță sănătoasă. Nu mai amâna ce ține de acasă, fie că e un loc sau un om. Rac. Energia se duce pe comunicare și decizii, mesaje, acte, promisiuni, explicații. Spune adevărul fără să te aperi. Claritatea te eliberează. Leu. Luna asta îți luminează zona banilor și a valorii personale. Întrebarea e, pentru ce muncești cu adevărat, ce meriți și ai tot redus ca să nu deranjezi. E momentul să îți pui ordine în iubire și în muncă. Fecioară. E luna ta. Poate simți că te desprinzi de o versiune veche. Nu te agăța. Curăță, simplifică, alege un obicei sănătos și rămâi fidel lui 30 de zile. Balanță. Pentru tine e o lună de eliberare interioară. Poate vise ciudate, emoții vechi, regrete. Nu încerca să le rezolvi dintr-o dată. Întreabă-te, ce pot să închid cu blândețe? Și apoi fă un pas mic. Scorpion. Îți activează prietenii și viitorul. Se poate termina o colaborare sau se poate clarifica un vis. Nu te teme de finaluri. Finalurile corecte sunt începuturi curate. Săgetător. Aici vine presiunea frumoasă, cariera și direcția. Luna plină te întreabă, ce ai promis despre tine și nu ai făcut încă? Fecioara îți cere un plan, nu doar vise. Scrie planul pe hârtie și se schimbă tot. Capricorn. Îți luminează credințele și drumul. Poate un curs, o călătorie, o decizie de studiu sau o schimbare de perspectivă. Lasă rigiditatea. Alege o disciplină care te face liber. Vărsător. Energia merge în intimitate, datorii, promisiuni, lucruri nespuse. Curăță finanțele, dar și emoțiile. Spune ce ai nevoie fără jocuri. Claritatea e romantică, chiar dacă nu pare. Pești. Pentru tine, luna plină este în zona relațiilor, oglinda directă. Cine e lângă tine? Cine te vede? Dacă ai tot încercat să salvezi, poate acum e timpul să alegi echilibru. Nu te sacrifica ca să fii iubit. Și acum, partea cea mai importantă. Cele 3 întrebări ale lunii pline în Fecioară. Întrebarea 1. Ce lucru mic, repetat, îmi strică viața? Nu un dezastru, un lucru mic, amânarea, haosul, lipsa somnului, o relație neclară.
Întrebarea 2. Ce obicei mic, repetat, mi-ar putea salva viața? Da, exact, salva. Pentru că viața se schimbă din pași mici, nu din discursuri mari. Întrebarea 3. Unde mă judec prea aspru? Acolo e rana și acolo e cheia. În seara asta, nu te mai trata ca pe un proiect defect. Tratează-te ca pe cineva drag. 3 lucruri pe care să nu le faci în perioada asta. Nu lua decizii din panică. Nu te critica pentru ce ai descoperit despre tine. Și nu promite lucruri doar ca să scapi de tensiune. Mini-ritual de 3 minute. Ia o foaie. Scrie 3 lucruri pe care le lași în urmă până la următoarea lună plină. Apoi scrie un singur lucru pe care îl alegi concret pentru tine în următoarele 7 zile. Atât. 1. Și acum, propoziția pe care ți-am promis-o, păstrează-o simplă ca să o poți spune și când ești obosit. Azi aleg să fac un pas mic, dar real. Repet-o 7 zile la rând, nu ca pe o vrajă, ci ca pe o direcție. Dacă ai ajuns până aici, îți mulțumesc. Înseamnă că ești genul de om care nu fuge de adevăr. Și pentru asta chiar meriți o schimbare bună. Și dacă mâine dimineață lumea pare la fel, amintește-ți asta. Schimbarea adevărată nu face zgomot. Schimbarea adevărată începe atunci când îți respecti promisiunea mică, când spui adevărul pe care îl eviți, când te culci cu 30 de minute mai devreme. Luna asta te ajută să începi chiar de aici, chiar de acum. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.